e cu echipă, spune, începe prima, tu pe a doua, da? Da, mie încă mi se Numele player 532. 532, pe care uitați în numele. Asta. Și astăzi cum jucăm pe această mapă minunată. Că nu chiar ce e minunată, cum fac la afară. Cântați mine. Cântați mine. Cântați mine. M-am îmbunătățit acum la ei. Ați ce-o părți. Eu sunt de la roșu. Și eu? Nu, eu sunt la roșu. Nu-i că mă simt cu asta sunt eu. Da, n-a fost, eu eram aici. What the f... cum este o player 778? Care player? Spac... Hai să ne urât. Chiar? Poate, bă. Hai să ne urât. Nu, și asta. Ce le primesc ce? Unde? Nu mă dau pe de la voi. Ce m-a speriat Are ăsta? câteva de la voi. Ce e cu noi? Bine, acum poți intra, cred că ai și tu una, așa că-i poți. Că vreau că echipele fiecare. Bă, ce tragi mine? Nu mai pot intra la mine. Chiar ești în cealaltă echipă? Da, eu încă. Bă, nu treci la mine echipă, ești la mine în echipă. Că cam uite sunt numele. Și am de... Asta e să ducem cu auto, fac numele, că o să intre una acolo. Stai în nefirea? Da, e la mine. E doar o pauză. Mobil. Are. Uite, uite, că nu am dacă jucați voi la CV, dacă voi jucați, o să fie Alex Infinite. O să fie Alex. Max și ar fi eu prietena. Nu e niciun prieten. Bă, eu sunt un vulgar, mă. Eu nu fac de mă. Ce să mă plec cu tabu? Are aceeași armă. Foarte multe videourile lui. Foarte simțitoare, îmi plac atât de mult încât cât de mult îmi plac videourile lui. Hei! Ce? Alex. Nu eu. Ce sta roșu? Uite, mă fac un roșu. Un fraier mic. Știi că poți să schimbi arma? Da, dacă nu vreau. Deci fraier mic care nu era acolo. What? Ce de mine? Ce de mine? Ce era? Ce de cum era? Încă nimeni nu ieșe. Pe ca să nu-i dețin. Uite de mine. Pe din nou. Ai travă, e Nu, nu știu să niciunul. Acum să arăt un player ăsta. Dar fără gol, mai bun. Ce este câțiva fus? Face câțiva rank, normal, cred. Bă! Ce? Mă enervează ăsta. Îl omor de aici. Dacă nu e? Dacă nu moară. Nu îl omor, îl las-mi să moară. M-am omorât 8408. Nu sunt mare fraier.
omorât? Nu. L-a omorât un player de anul înseamnă. Cum s-a pus ăla acolo? Încă n-am văzut. Bă. Schimbă, na. Asta îți poți schimba arma? Nu. Dar încă același level? Da. Cine, Doamne, mă duc pe mine? Bă! Alex. Da, cât n-am Da, de ce este? Nu trage! Tira să nu ref. Ia nu mai văd totul. Ia nu sunt eu sunt în viața la mea. Am văzut. Ua, Demi, a trecut la mine. Tira să mă distrugă. Ura, pe cineva. Care m-a omorât? Am avansat. Dar măcar mă urcat cineva. Ăla că te nu spune. Bă! Nu știu, a fost playerul, nu știu care. E, dar măcar l-am omorât și eu. Și asta să ia. Eu să închid cocotelele cu Bă, vreau să trag. Gata, deci cocotelele au fost încheiate cu playerul cu Bă, vreau să trag în tine. eu văd aici, în telefon. Eu. Hei, da, mergea. Și eu am vrut să uitat să-l fac și în alt dacă nu le fac nu ca român, că nu vor parca să uit. Ale. Andrei, să fac play cu 3. Tata, de ce? Eu am vrut să trag, că n-are o zi. Nu faci voi online, din nou. Ale. Nu știu, a fost player 2-1-1. Eu vreau să deci tot trage altcineva în mine. Ai, nu avem nici nu. Eu văd foarte bine că fac tot atât de tare în mine, încât... Vezi că... N-am Cheamă cineva. Ale, nu era meu, era player 2-1-1. Am săturat. Deci m-am săturat. Haideți la asta roșu. Facem în echilibru, acum. Intrat. Un pic în echilibru, chiar dacă mai sunt câțiva. Dacă vreți să continuăm o serie cu fiecare oră la ora. Mă, mă urcă, nu știu ce La am ora văzut. 18. Ora 18 de ora. Să nu uitați să le faci cu un alt. Cred că chiar și Maxul se uită abonat abonatul lui. Cred că chiar și el să vede că dacă nu-l vede. M-a omorât unul prin spate. Deci știi cum făceam eu, știi cum? Deci el era în fața mea, s-a uitat la mine, eu am tras direct în el. Bă, ceva nu ceva. Bă, dar asta mie nu mi-a lăsat nimic, că nu-i corect. Nici mie. Ce să ia? Să intrăm noi la game. What? Play-ul nu face o 4-4 care arată la fel, iau un bloc la semnală. Nu le pierde al nostru. Uite-i! Legea al nostru, ce nu înțelegi? Legea al nostru. Ai văzut la
Ăla e invincibil, poftim, Sofia. Da, chiar. Ăla este invincibil. Bă, că tu mai invincibil? Ești mai invincibil? Bă, eu mă bag. A, nu cred că stai cu mine să fac. Stai, mai sunt doar doi la ea, mă Mă, bag. ăla nu. Mă bag, mai erau numai doi de acolo. Te bagi? Bă, Hai să te bagi. are pici Mai mai. unul. Pici mai omori. Mă mai omori. Hai să stăt eu. Dar nu sunt eu. Ăla nu eram eu, poftim. Da, da, Post nu. player 270 te-au mărit. Unde e Alex? Mai doar unul la să te echipa a făcut. Da. Mai doar unul? Da? Nu mă grezi, bă, că te fac și în echilibru, da? Nu e chiar neecătrit. Bă, da, uite-te. Da, uite, uite. Nu e, m-a băgat un zbut. Tot mine de meci. Și să fie una care mi-e place mult. Lucrez eu una de dus. Nu, eu! Video-ul a făcut de 3 minute. Eu. Le-am de filmat la cuiavă. Eu. Nu cred. Uite, asta e preferatul. Dead match. Wait. Gata. Ba da, uite, e cu porțile alea. Și dead match. Intră la mine. Doar stați. Am luat video în America pentru că mi s-a pare că s-a făcut. Nu, Care nu poți prea mape. Eu sunt... Nu caută canalul Formea, pentru că nu are canal YouTube. Pentru că ea este pe canalul meu și nu are canal YouTube. Uite. Ha! Ce? Aha. Ale. Packing. Un mic pachet de bun. Venit în țara asta. Uai, de mici, m-a speriat. Nu m-am luat ce trebuie, nu mă, cruce-mă. Nu trage. Zic că n-ai trag, cred că trag. Ale! Raule! Nu stai rău, cum pare rău, doar le vedeți. M-am clar Desmet. Uite, am avut, sunt sub tine. Sub tine. Oh, de ce? De ce este fâmbătă? Nu vreau să păcălesc pe colegii mei. Uite, am făcut. Atât tău. Dar n-am să trag, a tras el singur butonul. Bă, de spate. Ne. Atât văd. Ce faci acolo? Ce faci? Ce faci? Deci tu pe mine. Trag. Da, zic ceva. Deci când vine acum la tine, vă trag în tine. Apoi trag prima mine. Uai de mine. Ce mai seriat. Mă stai spawn protect până la activ. Fă cum te facă mă rău. Ai scurs în cap? Da. Noroc. Tu. Eu? Da. Eu? Da. Oameni, am făcut rank 3, o să încheți video să mai continuăm în alte vilare.